Salutare cu aceste bro. E ca muia Marinela așa mai gata, dacă știți. Bine nu spun deloc. Uitați-vă câte copii eu am. 31 de medalii. Măcar 5.000, 2.000 nu. Eu am 30 de mii. Eu vreau să strâng la episodul ăsta dacă 31 de mii. Vreau să strâng. Dacă putem, 31 de like-uri. Sau gineri și strângem 10 sau 13. Hai să strângem peste 3 sau 13 sau 10 like-uri. Dacă putem. Dar eu o să fac episoade foarte repede în fiecare zi. Adică o zi la ora 12 și după asta la ora 16 și după asta la ora... Nu. Scurt, la ora 12 și... Nu, la 11:54 dacă pot să mă trezesc. Și la... Și în greșeală au venit părinții mei. Vă ghida asta, nu nimic. Și dacă strângem like-urile, știi bine, și dacă, de exemplu, la ora 1 sau la 3 sau la 4, la 16 și la 4, să fac videoclipuri de astea dacă strângem 13 sau 10 like-uri. Uitați ce brawler am 35. Ultimul e Pisani, fiindcă Pisani am și mai puțin. Dar totdeauna că e foarte bun. E că eu atâtea copii. Nu, am scăzut mi-am vrut câteva. Asta nu-i nimic. Cu cine să joc? Și canalul să Brawl și Brawl Stars. Scrieți rap din comentarii. Vă aștept. Da, să-mi fac eu un screenshot. Aparat foto. Am pus și camera foto. Panuțul, captură de ecran. Încă asta eu vreau. Să șterg camera video că vă deranjează, leacă așa. E ca așa, și asta. Să fac o poză. Search for win. Gata, ne-a băgat poză. Ne bag și cu crow. Preferatul meu legendar. Cel mai bun să mă place mai ăștia cu roboți și albaștri. Și care ce mi fac o poză. Și să trimul un prieten de-a meu. Să mi poză. Știu că am 8%. Tare, voi mă timp că nu să vedeți ghinii. Să vedeți. Dați la voi dacă nu vedeți ghinii. Tare. Că eu am 8%. Domnilor, nu vedeți vreo piesă că n-ați vă merg și așa. Scrieți în comentarii și jucăm. Brawl? Hai, nu să Brawl. Scrieți în comentarii rapid cu cine să joc. Cu cine. Că eu am mort. Și nu s-a băgat update cu Amber. De pe bola am la 35. Hai fac bola. Aș cam foarte mult cu boi să ne
Конечно, надо в дизжок, кажется, кстати, гидики ошибки. И ради mult, mă șcam cu prietenul meu care v-ați văzut, pe bitul avem la 35, pe Leoman la 35, pe Crow aproape, pe Sandy aproape, încă nu era Gil, era, știți voi, cum înainte, nu era Nani, nu era Sprout. Știți schiderile pe un spiral lansat. Adică dacă nu s-a băgat pe un spiral, era Daryl. Dacă vreți să vedeți, se cheamă, și sub masca lui Jackie decât oh my god și ăla. Arată genial, arată așa în stânga, așa în dreapta, mă, își arată. De el arată numai pe poze, el l-a luat de undeva. Asta e 100% că l-a luat de undeva. O, m-am pus taghea al. Nu știu că fantoma vine după mine. Nu scos gheală. Că Vlad Alexandrescu. Anda Gogan sau Andra Ligian. Among Us. Starea Among Us, trebuie să zici. E tot ca un fel de Brawl Stars, mă.